Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog. Doar astăzi am avut cea mai liberă zi, pentru că nu trebuie să-mi fac temele. Yay! Da. Aici nu mai avem nimic. Da, nu mai avem nimic. L-am luat pe ăsta, pe Grey, sau cum s-o numi, care e Grey. M-am dat mai în față. Da. Am luat și astea. Am făcut un short. Și aici îl am pe Crow. Dacă reușesc să-l iau. Da. Uitați să dați pe like, share și subscribe pentru mai multe episoade. Vreau să fac 15 abonați, cam 12. 3 abonați, vă rog, doar 3. Dacă fac 15 o să fiu mai pozitiv. Cu toate că în vacanță, cu toate am la română un exercițiu și de la o carte de valori, de la pagina 12 până la 20 și sunt ușoare. Și poate că în vacanță pot să mai fac videoclipuri. Da, și vorbesc de 1 minut jumate. Și dăm ready. Da. Am zis de 10 ori până acum și sper să nu fiu deranjat. Da. Ea n-a zis da. Hai să începem. Grui. Hai zi că n-am treabă. N-am treabă, nu vreau, n-am chef. Am treabă. Doar nu vreau să ne batem. Înțelegi, odată pentru totdeauna, că nu vreau bătaie, nici scandal. Marș. Așa. Îi dă direct în gură. Pam. Nu, s-o mort. Am deschis și eu aici. Așa. Dai. Am deschis o din astea. Îl dă direct pe Mico. Dacă îl pui pe Nico. Maimuță. Și parcă că din asta mi-a picat un skin și din cealaltă îl am direct pe Mico. Yeah! Mai upgradez puținel. Puțin mai mult. Ups. Mulțumesc. Da. Am să o las mai întâi pe asta. Nu știu. Grand Piano. What the... Vreau să încerc meciul ăsta. Să văd ce Star Power. Nu mi s-a... Mă sta pe limbă. Deja filmez de 4 minute. Vai de capul meu. Sigur o să vină cineva. Dar să vină. Dragon în cap. Ce a fost asta? Am cam pârlit puțin pe mine. Lino.
Da. Îl văd pe unul. Uite, ăla. Cade un pian. Aha, am înțeles. Acum mi-am dat seama. Unde ești? Hai, trecem cu... Oh! Am schipat. Hai. Unde ești? Eu vreau să te omor. Deci fă încoace. Yes! Fă-și mie un burger. Asta am vrut să zic. Eu am plecat. 200 cap mi-a dat. Yes! Nu se poate. Easy peasy, lemon crazy. Da. Hai să le luăm și pe asta. Dacă tot. Da, cât am luat din doar... Bine, a fost și asta. Deci, de la 16.000 a fost și aia. Plus asta. Plus toate astea. Plus toate. A fost 636. Da, nu-i de ce am făcut aia. Și asta. Sună masă, de asta. Fac un deget. Oma! Salut, Oma! Sunt 5 mico. Sunt 5 de mico. Ce s-a cam părlit. Ia. Știți că când moare să părlești. Stumble Guys, dacă îmi cereți. Nu-mi place Stumble Guys-ul. Nu mai îmi place înainte. Îmi plăcea și a început să mai îmi placă când am văzut că nu mai câștig nici un meci. Adică nici măcar unul mai câștig. Uite-l pe Mărlan. De stă cu trenul. Am pus 210. Am făcut puțin pe mine. Nu. Fuck. Am zis fac un pilaf. E bun. Pilaful e moartea mea. Bine, și sarmalele. Dar pilaful e bun. Uneori mai uit și pe geam din instinct. Nu știu de ce. Hai, stânga-dreapta. Stânga-dreapta și mă farină. Hai o să mă omoare. Nu i-am dat încă. Headshot.
mai încoace. Da, eu am să stau aici. Vai de capul meu. Am crezut că îmi cade în cap. Trebuia tu să vii repede. Tu nu ștarlupești. Mai de cap. E și ăsta. E și ăsta sunt toți. Dar nu îi nimeresc, mă. Nu îi nimeresc. Nu, stai departe. Stai departe. N-am nevoie de bătaie. Nu veni la mine. Te rog. Te rog. Mulțumesc. Bun apetit. De ce vorbesc în șapte? Ui. Hai. Rap. Tot că o să mărim cu toții de la zonă. Toți stăm aici așa pe lângă. Normal, păi normal. Da, mă omoară, da. Mă omoară. Mă mai omoară. Hai să vedem. Am. Chita. Puludu. Era să zic cum îl chema pe unul. Deci nu cred cum a ales ăla să-și pună numele acela. Ț. Greu, așa, greu. Cu voce tare. Uite, eu pe ăsta o să-l am cândva. O să fac un videoclip când îl iau. Bine, un short, dacă nu pe videoclip. Dacă videoclip nu se poate, shorts. Mă mai joc, doar că... Tari, aoleu. Așa. 12. După. Cum are mă la 13? Îl chema și... Era să zic cum îl cheamă. Cum să-i spui numele? Master. Petra. Vă uitați la dereglații? Dacă da, dați like. Că și eu sunt dereglat. Adică mă uit la ei. Deci, se supune că și cum aș fi. Unul. Chiar sunt, da. Nu contește. Eu știu cine e cel mai prost copil din lume. Citește primul cuvânt. Eu. Yep. Eu.
Da, chiar eu. Ui, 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 ui. Dacă vine, îl amintesc. Îi direct aici, cu ultimata. Hai, băteți-vă. Că n-am deloc nici un chef. Am crezut că vine cu aia pe mine. Da. Eu ce o să fac? O să vină în zona. Dacă le Sol Showdown. Bro, sunt aici. Omoară-mă. Așa. Mico. Vreau să-l iau și eu pe Mico. Nico. Pe germană. Nico. Înseamnă Nico zâmbește. De-aia mă cheamă Nicolas. Ca să fie Nico. Că nu poate să fie... What? Un, doi, trei, la un colț de stradă. 1, 2, 3. Tare. Am un cântec, dar. Și marți o să mergem. O să mă loveam de acolo. O să mergem eu cu clasa și cu doamna la primărie. Și cum mergem noi la primărie, o să cântăm Măruț Mărgăritar, unul deschide ușa creștină, cred, și o să fereastră la un bun. O să fereastră la un bun e cea mai grea. Și la final, când o să... Bun, ce bun e ăsta. Credeam că nu e bun. Pe bune e bun. Pe bune e bune. Și față că dacă vrei să tragi în asta mereu o să stea în aer, pentru că... Ce vrei? Dacă vin cu asta pe tine, ce mai faci? Deci, dar cu toate că n-am nimerit-o. 1, 2, 3, la un colț de stradă. 1, 2, 3. Încă una cu el. Dar uneori când am ce să fac, o să mai fac. Uneori când am ce să fac, o să mai fac forțe. O să mai fac misiuni. Ca după aia să mai avem unboxing. Acum nu prea mai intru, adică... Oi. Tot eu spun, mă transform. Voi. Dacă ne zic voi, la ce vă gândiți? La voi, adică la unul dintre... La cine să uită sau voi? La voi face? Vă gândiți la voi, toți cei care vă uitați la acest videoclip sau voi face? 1, 2, 3, la un colț de stradă. 1, 2, 3. Stătea foarte ușor. Un om de zăpadă. Dacă mai licări o dată, scoți ochii.
Îți scot ochii. Stai departe. Stai că n-am treabă. Tu bați ticul ăla. Eu fac aici, refac viața. Cred că a vrut. Hoi. La minutul 20 va trebui să dau și să ascult foarte tare. Voi să nu cumva să ascultați, voi să taceți. Nu am vrut să dau pe el a vrut să dea pe mine. Foarte. Na, eu nu mă bag cu el. Eu am servici. Dacă doriți să știți, am servici. Am serviciu, bă. Ma. Da, nu cred că o să mă mai joc. Dar cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share și subscribe. Share dacă vreți. Da. Share ca așa zic unii. Like, share și subscribe care urmează. Și noi ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!